как родная меня мать провожала. Тут и вся моя родня набежала, тут и вся моя родня набежала. А куда ж ты, паренек, а куда ты? Не ходил бы ты, Ванек, во солдаты, не ходил бы ты, Ванек, во солдаты. Красной армии штыки чай найдутся, без тебя большевики обойдутся, без тебя большевики обойдутся. Поклонился все родне у порога, не скулите вы по мне ради Бога, не скулите вы по мне ради Бога. Будь такие все, как вы, ротозеи, что осталось от Москвы, от России, что осталось от Москвы, от России. Все пошло на старый лад, на неволю, взяли все у нас назад, землю волю, взяли все у нас назад, землю волю. S-au făcut manifestații de stradă, țara a fost informat despre asta și în loc să vină să rezolve problema, a preferat să dea instrucțiuni privind reprimarea manifestațiilor. Un rol important au avut atunci și femeile, pentru că pe o parte era Ziua Internațională a Femeii, ca și acum. Pe data de lucrurile au degenerat, astfel încât pe datele 12 martie s-a format Sovietul din Petrograd, a doua oară. Sovietul din Petrograd s-a format prima oară sub conducerea lui Trotsky în Revoluția în 1905, prima Revoluție rusă, fiind gândit ca un fel de comitet de coordonare a acțiunilor greviste, care cu timpul a căpătat și valențe de putere de stat, pentru că Sovietul acela din 1905 a dat mai multe decrete, printre care obligativitatea zilei de muncă de 8 ore. Ei, Sovietul din Petrograd a fost urmat peste 2 zile de formarea Sovietului din Moscova. Sovietele acestea erau alese din rândul membrilor, din rândul muncitorilor și din rândul soldaților. De aceea se numea Soviete de muncitori și soldați. Lucrurile au degenerat. Armata a început să nu mai asculte ordinele. Dacă la început au fost soldați care au tras și au fost uciși manifestanți, începând după data de 12 martie, soldații au început să-și omoare mai degrabă ofițerii, în loc să execute ordinul și să tragă manifestanții. Deci au fraternizat cu manifestanții. De aceea s-a format Sovietul de muncitori și de soldați. Nicolae al II-lea a abdicat pe 15 martie. Pe 25 martie, Stalin și alți bolșevici s-au întors la Petrograd din exilul din Siberia. Pe 16 aprilie a venit și Lenin la Petrograd din Elveția, într-un tren blindat. Și a publicat faimoasele sale teze în aprilie, în care cerea că toată puterea să fie a sovietelor. Puterea era împărțită în două pe vremea aceea, se numea dualitatea puterii. Era guvernul provizoriu, condus de Lvov, un prinț din familia Romanovilor, și mai erau și sovietele. Iar Lenin a lansat lozinca toată puterea sovietelor. În mai s-au organizat gărzile roșii bolșevice. În mai s-a întors Trotsky de la New York în Rusia și mai apoi a devenit președintele Sovietului din Petrograd. Apoi s-au deschis lucrările primului Congres al Sovietelor în iunie. Guvernul provizoriu, pe 4 iulie, a emis ordinul de arestare a lui Lenin. De ce? Se începuse ofensiva lui Brusilov. Guvernul era presat de Antantă să continue războiul, dar armata rusă se dezintegra. Numai soldații intraseră în grevă și nu mai vreau să asculte ordinele ofițerilor. Lenin a trebuit să fugă în Finlanda și apoi lucrurile au degenerat până când guvernul Lvov a aplicat și a ajuns la conducere Kerensky. Lvov era cadet, adică un fel de liberal de ziua de astăzi, iar Kerensky era socialist revoluționar, era de stânga. Între timp,
armata mai mult nu lupta decât lupta. În aceeași perioadă au fost și lupte noastre de la Mărășești cu nemții, care ar fi fost o parte din ofensiva lui Prusilor. Pe flancul de sud erau românii. Forțele rusești s-au dezintegrat. Generalii și mai mulți ofițeri erau frustrați pe chestia asta. Șeful armatei devenise un general cu numele Cornilov, care vrea să dea o lovitură de stat, să întoarcă Rusia la bune tradiții de război și de disciplină. Numai că n-a reușit. Tentativa lui de a ajunge la Petrograd s-a spulberat și cu ajutorul agitatorilor bolșevici care au lămurit soldații că nu trebuie să vină contra lui Kerenski. S-a ajuns la o pace între bolșevici și Kerenski. Kerenski i-a folosit pe bolșevici, după mintea lui, în oprirea lui Kornilov. Pe 8 iulie au fost arestați bolșevici, printre care Trotsky, care după o lună au ieșit din închisoare, iar Trotsky pe 8 octombrie a devenit din nou președintele Sovietului din Petrograd, cum fusese cu 12 ani în urmă. Lenin s-a întors din Petrograd, din Finlanda, a fost exilat în Finlanda, pentru că fusese urmărit de poliție, ca spion german și trădător de țară. Și s-a declansat insurecția armată pe un fond de neputință a guvernului provizoriu. Guvernul provizoriu, ca să vedeți cine îl apăra, era apărat de un batalion sau o companie de femei. Cam asta a fost. Pe scurt, puciul bolșevic a constat în faptul că exact o zi înainte de începerea Congresului al II-lea al Sovietelor, Sovietul din Petrograd, care era condus de Trotsky, a luat puterea și a format apoi un guvern care se numea Consiliul sau Comitetul Comisarilor Poporului, care comitet a dat imediat două decrete foarte importante, decretul privind pământul și decretul privind pacea. Cam așa ar fi o istorie foarte scurtă a ceea ce s-a întâmplat. Și acum aș vrea să întreb pe tovarășii mei, pe Florian Liviu și pe Radu Florin, să-și dea cu părerea în legătură cu următoarele lucruri. Eu când eram la școală am învățat că în loc de Revoluția Rusă se zice Mare Revoluție Socialistă în octombrie. Când credeți că începe Revoluția Rusă și când se termină? Voi răspunde la această întrebare pornind de la faptul că această Revoluție Rusă a avut la început un caracter burghito-democratic și putem vorbi de două fenomene în cadrul Revoluției Ruse. Deci, Revoluția Rusă debutează ca o revoluție burghito-democratică care duce la înlăturarea țarismului și se continuă apoi cu Revoluția Socialistă din octombrie, care n-a fost un simplu puci al unui partid de stânga, a partidului lui Lenin și al lui Stalin, ci a fost mai mult decât atât, a fost o luptă organizată a maselor înarmate contra regimului capitalist, contra unui regim capitalist incipient, pentru că știm că în Rusia capitalismul avea o istorie foarte scurtă, împotriva unui regim feudal care aruncase Rusia în mizerie. Pentru prima oară în istoria omenirii, dictatura proletariatului a fost pusă în operă, a căpătat o formă politică, iar această revoluție declanșată de bolșevici, declanșată sub conducerea lui Lenin, tocmai aici este miezul ei fierbinte, în această dictatură a proletariatului, izvorând din soviete, adică din puterea maselor înarmate, care își exercita această putere nu în numele legii, ci în numele dreptului lor la viață
și la asumarea istoriei. Am înțeles, nu credeți că s-a sfârșit Revoluția? Revoluția s-a sfârșit, probabil, e greu de spus că s-a sfârșit, dar probabil că s-a sfârșit odată cu încetarea războiului civil și cu victoria roșilor în războiul civil. Da. Cum a spus și tovarășul Liviu, Revoluția din 1917 a început ca o revoluție burghezo-democratică, deci antițaristă. S-a continuat destul de repede, la numai câteva luni, cu o revoluție proletară. De ce? Din cauza că guvernul provizoriu care a izvorât din Revoluția din februarie nu a fost în stare să dea poporului rus revendicările burghezo-democrate principale, adică pământ pentru țărani, ziua de lucru de 8 ore pentru muncitori și mai presus de toate încetarea războiului. Kerenski nu a fost în stare, nu a vrut, n-a putut, nu mai contează acum. N-a fost în stare să dea poporului aceste lucruri și din cauza asta Lenin, care probabil că ar fi susținut guvernul provizoriu în circunstanțe normale, a trebuit să lanseze lozinca toată puterea în mâinile sovietelor. Deci cam asta a fost. Revoluția, când s-a încheiat, greu de spus, într-adevăr, se poate spune, depinde cum dai definiția. Dacă privești Revoluția ca pe ceva continuu, care se încheie abia odată cu victoria finală, pentru că Revoluția rusă a luat sfârșit odată cu abandonarea modelului leninist, stalinist, de către Hrușciov și Breșnev, anii 50-60. Am înțeles. Acum, următoarea întrebare este așa. Care este relevanța Revoluției Ruse pentru timpurile moderne? Vreau să spun că Revoluția Rusă a izbucnit în niște condiții cu totul speciale. Exista un război care mergea foarte prost. În condiții că războiul mergea prost, a existat o descompunere a puterii țariste. Mai este posibilă oare în zilele noastre, mai ales în Europa, o asemenea situație? După modelul ăsta? După modelul. Exact. E posibil oare să mai asistăm la... Întrebarea este, la ce ne folosește să studiem istoria Revoluției Ruse din perspectiva depășirii capitalismului actual? Da, este o întrebare legitimă. Ca orice problemă de istorie, ea servește generațiilor prezente prin simplu fapt că, amintindu-ne, rememorând faptele de vitejie, de eroism, de curaj ale înaintașilor noștri, și noi putem moșteni ceva din meritele lor. Firește că situația politică actuală în Europa este cu totul alta decât cea de la sfârșitul primului război mondial. Este greu de crezut că mai este posibilă o revoluție acum pe calea insurecției armate. Dar lucrurile niciodată nu merg, istoria, cum spunea Marx, nu înaintează niciodată pe latura ei bună, ci pe latura rea. Deci este posibil orice. Eu văd relevanța Revoluției Ruse pentru noi astăzi pentru un singur punct. Faptul că a arătat că sistemul capitalist poate fi depășit. Deci asta este importanța capitală a Revoluției Ruse. Deci a arătat că practic acest sistem poate fi răsturnat. Pentru că sunt mulți care se îndoiesc că acest sistem poate fi răsturnat și văd sistemul capitalist ca pe ceva natural, ca pe ceva imobil și veșnic. Ea a dovedit că se poate, în anumite circunstanțe, poate excepționale, dar e posibil. Și e posibil și o altă cale, decât numai calea capitalistă. Da, fie chiar și simbolică, cum a spus tovarășul Iadini, pentru că a arătat că se poate și că a fost prima țară în Rusia care a arătat că se poate depășirea capitalismului. Au fost comună din Paris, n-am vrea mai multe 3 luni. Revoluția din octombrie a fost prima revoluție proletară de durată destul de mare. Două lucruri aș vrea să scot în vedere în legătură cu învățămintele de la Partidul Bolșevic, de la tactica bolșevicilor. Lupta cu oportunismul, deci Revoluția în octombrie a învins în mare măsură datorită faptului că Lenin și bolșevicii săi au
dat o mare importanță, o importanță capitală în luptei cu oportunismul. Chiar Lenin a scris mai mult împotriva oportunismului, împotriva menșevicilor, împotriva agenților burgheziei, decât împotriva țarului sau împotriva burgheziei. Și doi, lupta cu războiul imperialist. Deci, Revoluția din octombrie a fost o reacție la un război fără sens. Un război beneficiu unora foarte puțini care trimiteau la luptă oameni nevinovați, majoritatea muncitori și țărani. Cum nu știu dacă se mai poate calea revoluționarii zăi armate, că acum trebuie să deveni cenar cu toată lumea. Dar probabil că alte căi se pot găsi. Alte căi. Următoarea problemă este așa. Există concepția anticomuniștilor mai ales, conform căreia de vină pentru apariția lui Hitler și a fascismului este Revoluția bolșevică, și adică comuniștii se devină și pentru Hitler. În sensul următor, cum îl vede, de exemplu, istoricul german Ernst Nolte. A fost un război civil care a început în 1917 și apoi s-a extins în Europa. Război civil care a dus la uciderea reprezentanților unei clase, tocmai pentru că erau din o anumită clasă. Deci ei interpretează că asta a fost un fel de genocid împotriva unei clase. Și clasa respectivă, adică burghezia, s-a speriat și speriindu-se a creat fascismul. Deci oarecum ei dau dreptate fascismului că a fost o reacție de autoapărare a burgheziei împotriva comunismului. După părerea Nolte, războiul civil european a început în 1917, s-a încheiat în 1945. Partidele erau de două tipuri, partide bune și partidele războiului civil. Partidele războiului civil ar fi fost comuniștii și fasciștii. După o altă teorie, războiul civil european s-ar fi încheiat în mod fericit în 1991, odată cu destrămarea Imperiului Răului, adică URSS-ului. Ce părere aveți de tema? Da, deci totul este legat de faptul cum definim fascismul. Este posibil, într-un anume sens, ca fascismul să fie o reacție la avansul mișcărilor proletare, la avansul mișcărilor muncitorești care amenințau puterea capitalului. Mie îmi place foarte mult și vă rog să-mi permiteți să citesc o definiție a fascismului dată de Guy Debord, un marxist francez, care în cartea lui Societatea Spectacolului dă următoarea definiție fascismului. Și spune așa: fascismul a fost o apărare disperată a economiei burgheze, amenințată de criză și de subversiunea proletară. A fost starea de asediu în societatea capitalistă prin care această societate s-a salvat și a oferit o primă revenire la acțiune, obligând statul să intervină masiv în gestionarea ei. Dar o asemenea raționalizare este ea însăși grevată de o copleșitoare iraționalitate a mijloacelor folosite. Deși se orientează spre apărarea principalelor aspecte ale ideologiei burgheze devenite conservatoare, familia, proprietatea, ordinea morală, națiunea, reunind mica burghezie și pe șomerii înspăimântați de criză sau dezamăgiți de neputința Revoluției Socialiste, fascismul nu este în esența sa o ideologie. El se declară drept ceea ce este o reînviere violentă a miticului, care impune participare la o comunitate definită prin valori fals arhaice, sânge, rasă, lider. Fascismul este un pateism echipat tehnic. Surogatul descompus al mitului este reluat în contextul spectacular a celor mai moderne mijloace de influențare și ilusionare. El este astăzi unul din factorii formării spectacularului modern, la fel cum rolul său în distrugerea vechii mișcări muncitorești face din el una din puterile fondatoare ale societății de astăzi. Mulțumesc. Despre ideea cu fascismul, da, este o reacție la comunism. Este o reacție, pentru că se uită că primele victime ale fascismului au fost și în Italia, în Germania și în România au fost comuniști, nu? Asta e primul lucru care ne sare în ochi. Și în al doilea rând, una dintre ideile atacate de fasciști a fost tocmai asta, lupte de clasă și a dictaturii proletariatului. Burghezia și muncitorii să se unească pentru gloria națiunii italiene, cam așa spunea Mussolini, nu? E greu să găsești o idee mai burgheză decât asta. Foarte greu.
Dar să te gândești că e concret. În orice luptă există atac și contraatac, ofensivă și contraofensivă. Acum, dacă acuzăm pe comuniști că au dat naștere lui Hitler, e o prostie. De exemplu, dacă eu mă ridic împotriva lui Băsescu și Băsescu mi moare în familia, cine devine, eu sau Băsescu? Care ar fi fost alternativa? Să rămână, dacă n-ar fost comunismul și n-ar fost nici fascismul, ar fost să rămână fascismul ăla vechi, țarist, care nu era prea plăcut nici ăla. Deci asta e. Numai cine nu luptă nu suferă înfrângeri. Și dacă a fost înfrângeri în Italia și în Germania, păi asta se datorește în primul rând comuniștilor germani și francezi, nu se datorește bolșevismul rus. Nu putea Lenin să facă revoluție proletară, comunistă în Germania și Italia, sau Stalin. Am înțeles. O altă teorie spune așa, Revoluția în octombrie și, în general, mișcarea comunistă a servit, în primul rând, clasei muncitoare din vest, deoarece capitaliștii s-au speriat atât de tare că același lucru s-ar putea întâmpla și la ei, încât au fost nevoiți să relaxeze condițiile de muncă, să introducă creșteri de salarii și să se preocupe de bunăstarea clasei muncitoare. În schimb, ea nu a fost benefică pentru clasa muncitoare din statele post-socialiste, pentru că această clasă muncitoare și-a pierdut conștiința de clasă și a început să fie permeabilă la propaganda burgheză. Spunea am uitat cine, un lider rus din perioada din 89-90, din perioada perestroicăi lui Gorbaciov, spunea că noi, ruși, am arătat omenirii cum nu trebuie să se facă. Ce părere aveți de treaba asta? Da, sigur că da. Socialismul din estul Europei a creat o presiune puternică asupra țărilor capitaliste occidentale. Iar ele au fost nevoite să introducă măsuri de securitate socială, să creeze așa, ceea ce se chema, mă rog, până acum așa numitul stat al bunăstării. Dar cred că și clasa muncitoare din Est a beneficiat de socialism și încă a beneficiat, cred că mai mult decât clasa muncitoare occidentală. Pentru că să nu uităm, în timpul socialismului învățământul era gratuit, sănătatea era gratuită și alte facilități, locuri de muncă, industrie și așa mai departe. Da, deci sunt de acord că, sigur că da, Revoluția din octombrie a ameliorat și chiar foarte, foarte mult viața clasei muncitoare în toată Europa și poate chiar în toată lumea, în întreaga lume. Corect ce spune tovarășul. A fost un salt nemai văzut în ce privește nivelul de trai, chiar dacă n-a venit imediat. Nu te poți aștepta ceva să întâmple peste noapte. A fost și războiul civil. Welfare state-ul din Occident este o reacție în mare măsură la victoria regimurilor, revoluțiilor comuniste din Est și în aceeași măsură și deci Roosevelt, Hitler, toți ăștia Mussolini au făcut un welfare state. Dar o cauză și mai importantă a îmbunătățirii de durată, a fost o îmbunătățire de durată care nu poate fi negată a situației muncitorilor din țările occidentale, este supraexploatarea țărilor dependente, țărilor mai sărace, care s-a intensificat atât de mult după al doilea război mondial, că chiar și dacă colonialismul vechi a dispărut, practic neocolonialismul a dus la o exploatare și mai rea decât colonialismul vechi. Adică mai era o întrebare aici, dacă este Stalin continuatorul legitim al Revoluției, nu? Nu, nu am întrebat eu așa ceva. Deci, dar mă rog, dacă vrei, spune, dacă ai părerea ta. Da, părerea mea că este continuatorul Revoluției, că el a pus în practică. Am înțeles. După manifestul comunist. Puțină istorie contrafactuală. Ce ar fi fost dacă nu ar fi existat Revoluția bolșevică? Ar fi existat oare decolonizarea? China, India, Africa, ar mai fi fost țări independente? Greu de spus. Eu cred că n-ar mai fi fost. Pentru că Revoluția asta bolșevică a dat un mare impuls luptei popoarelor din Orient. Și a fost un exemplu pentru ele și o motivație puternică să se ridice la luptă. Cred că, dacă ne uităm la capitalismul actual, în modul lui de dezvoltare, vedem că el a evoluat de la colonialism, cum spunea și Darul, la neocolonialism, care neocolonialismul e o formă
mai rafinată de exploatare și poate mai rea și mai puternică. Deci, cred că, părerea mea personală este că nu. Deci, dacă n-ar fi fost această ruptură a istoriei, această revoluție în Rusia, ar fi fost și acum colonii, nu? ar fi fost colonii și China... Poate că ar fi fost, da. Da, poate că ar fi fost. Dar ce ar fi fost dacă germanii, în decembrie 1917, ar fi acceptat armistițiul propus de Lenin și de Iove și ar fi luat trupele și ar fi plecat cu ele dăgădând spre vest. Pe frontul de vest. De greu de spus ce s-ar fi întâmplat. Mie mi-ar fi plăcut să se fi întâmplat 150.000 de oameni au fost acolo. O revoluție socialistă în Occident. În Franța sau poate chiar în Germania. În Germania a fost activat. Adică o revoluție care să nu eșueze. Poate Franța, sub presiunea economică a pierderii războiului, sub starea de spirit firește negativă care ar fi urmat pierderii războiului, să se îndrepte către o revoluție socialistă. Asta mi-ar fi plăcut. Nu prea sunt convins de asta. Dacă a eșuat revoluția în Germania, unde exista Rosa Luxemburg și totuși, care dacă nu era posibil să câștige putere centrală. În ciuda greșelilor făcute, Rosa Luxemburg a fost o revoluționară marxistă destul de mult. Acum în Franța, dacă stăm să ne gândim, lipsea până și o Rosa Luxemburg. Da, lipsea. Era marxistul cel mai reprezentativ din Franța, era unul Ghezde, care în 14 a trădat imediat. În 1914 imediat a trădat a doua zi. Și s-a făcut ministru în guvernul burghez pro-război. Mai era un Jean Jaurès, care era ferm împotriva războiului, era un antimilitarist ferm, dar a fost asasinat chiar în 1914. Mi-e greu să cred că ar fi o revoluție proletară în Franța, dacă a ieșuat în Germania, care era chiar mai pregătită pentru revoluție decât Franța. Dar orice e posibil. Printre principiile lansate de Revoluția bolșevică și mai general, poate chiar de Revoluția Rusă, a fost principiul liberării popoarelor, principiul autodeterminării până la despărțirea de stat. Asta a fost, parcă e statuat într-unul dintre decretele bolșevicilor. Începând din decembrie 1917, acest principiu a fost luat, asimilat și de către Germania și forțele centrale. Războiul lor împotriva Rusiei nu era făcut din opte de anexiune, ci pentru ca să libereze popoarele din această mare închisoare. Astfel, forțele Imperiului German au eliberat Polonia, Finlanda, cele 3 state baltice și a vrut să elibereze și Ucraina, dar nu le-a ieșit. În ghilimele. Da, nu le-a ieșit. Ce părere aveți de chestia asta? Ar fi fost oare, ar fi existat Moldova independentă sau Lituania independentă sau Polonia independentă fără Revoluția bolșevică? Tot contrafactor. Păi dacă ne uităm acum cum eliberează Statele Unite ale Americii popoare în Orientul Mijlociu, cum au eliberat Irakul, cum se eliberează până Afganistan și cum se mai eliberează... Da, uitam să spun că a treia țară care a inventat, a descoperit principiul național a fost SUA. Da, SUA, cu Wilson. Da. Deci au fost bolșevici, au fost nemți și după aia Wilson. Da. Deci vedem unde duce această eliberare a celei mai mari țări capitaliste, cele mai înaintate, nu țări capitaliste. Da. Deci se duce la o exploatare neocolonială. Deci, poate că da, poate că nu. E greu de răspuns. Acum, consecințele asupra noastră, asupra românilor, consecințe ale Revoluției Ruse. Mă refer la Moldova. Ca urmare a Revoluției bolșevice, ca urmare a Revoluției s-a început agitații și în Basarabia. Și s-a creat Republica Democratică Moldovenească, dar asta în decembrie 1917, imediat după reușita Revoluției din octombrie. Moldova a fost invadată de trupele românești începând cu 6 ianuarie 1918 și și-a proclamat independența pe 24 ianuarie 1918. Independența aceasta a fost de scurtă durată, deoarece pe 28 aprilie sfatul țării a decretat, sau cum să zicem, a decretat unirea Moldovei cu patria română. N-a fost oare un lucru pozitiv faptul acesta?
Nu a fost un rezultat direct al Revoluției bolșevice, unirea Basarabiei cu România? Această întregire teritorială, întregire, până în ghilimele, totuși a fost forțată. A fost forțată de prezența armatei române. Acum, dacă ne uităm la parcursul istoric al celor două popoare, mă refer la din dreapta și din stânga Prutului, dacă acceptăm ideea că există două națiuni, poate că această alipire teritorială a fost cam brutală și cam forțată și poate că era mai bine să facă pe o cale democratică în urma unui referendum, așa cum au propus sovieticii în 1924 la Geneva. Deci, nu știm în perspectivă istorică dacă această întregire a României, care nici n-a durat mult și care vedem acum că nu mai este posibilă în condiții de deplină libertate, a fost un fapt pozitiv sau nu. Ce pot să spun este că totuși Revoluția bolșevică a militat pentru dreptul popoarelor la autodeterminare. Deci asta e cert și cred că au fost între primii în Europa, chiar primii. Deci am aici în față, la 2 noiembrie 1917, Declarația Drepturilor Popoarelor din Rusia, publicată sub semnătura lui Lenin și a lui Stalin. Ei cer între primii egalitate și suveranitate popoarelor Rusiei. Dreptul popoarelor din Rusia la liberă autodeterminare, mergând până la despărțire și până la formarea unui stat independent. Desfințarea tuturor privilegiilor și restricțiilor naționale și național-religioase. 4. Libera dezvoltare a minorităților naționale și grupelor etnice care locuiesc pe teritoriul Rusiei.